вице-президент Аич, жокаторул экипе Зимбру, маркаторул гол и экипе Ноастрия, Александр Ионика. Александр, те ругам на комментарии ла чест меч, după aia vă urmă întrebări. Bună seara. Pot să spun de meci numai că nu s-a reușit cum s-a reușit cu Zărea, pentru că poate nu am fost așa de concentrați. Nu știu, am auzit acum comentariile antrenorului advers și mi s-a părut ceva real. El zice că a condus meciul, că nu știu ce, pe cine a condus. Nu știu pe cine a condus, poate pe femeie, pe stradă, că a avut o ocazie care a marcat-o din fază standard, care eu am faultat și eu nu am văzut prin ce ne-am condus. Asta e tot ce pot spun. Întrebări, profesor. Ai reușit să marchezi un gol? Poate frumos astăzi. Poftim? Ai reușit să marchezi astăzi. Ești mulțumit de mulțumit? Da, sunt mulțumit, dar mai bine nu marcam și câștigam, cum se spune. Dar, în fine, tot eu am comis-o la golul care l-am primit și cum să... mi-am reparat greșeala. De ce mă trebuie așa razniță между cupcăvă matchul Zărioi și сегодняшним с Esperanța? Da. Pentru că am jucat 120 de minute și normal să fie puțin obosit și psihologic și mental și tot fizic. Și normal să fie așa nivel puțin mai jos ca cu Zărea. Dar cred că toate jocurile noastre bune sunt în viitor. S-a jucat în niște teren cu Victor Pogăciu, cu un copil foarte tânăr. Cum apreciați jocul lui? Dar așa altă. A jucat bine, eu cred că a jucat bine, pur și simplu cred că antrenorul așa am trecut pe altă sistemă și de aia poate l-a schimbat, dar e un jucător foarte bun, gândește foarte bine pe teren, are viitor foarte mare la Zimbru și în fotbal numai. Mi-ați văzut de plăsări la Tiraspol când am luat Șerif? La Tiraspol sau la Spie? Ah. Da, până când noi acum nu ne gândim la acest meci, avem zi liberă, de marți o să ne pregătim. Știm că este o echipă tot care joacă în apărare foarte bine. O să o analizăm și sper să fie o victorie.